În inima unui sud ce abia respira sub povara propriei istorii, anul 1855 își arunca o umbră lungă și bolnavă asupra unei plantații uitate de lume, la marginea Memphisului. Aici, sub un cer de plumb și un soare crud, se desfășura o dramă atât de obișnuită încât devenise invizibilă, ca un geamăt înfometat pierdut în vânt. În centrul ei stă Elspeth, o ființă atât de zdrobită de bie și de foamete, încât se transformase într-un spectru de carne și oase, un avertisment viu pentru toți cei care îndrăzneau să mai aibă un strop de speranță. Stăpânul ei, Alistair Fink, un bărbat la renume și gol în suflet, o sculptase cu sadism meticulos în această armătură umană, crezând că înăbușise în ea orice scânteie de viață. Dar în tăcerea aceasta aparentă, în ochii ei adânciți în craniu ca două fântâi seci, se ascundea o forță pe care nici el, cu toată cruzimea lui, nu putea înțelege puterea de a deveni atât de transparentă, încât să poată trece prin viață ca o lamă care nu lasă urme. Aceasta este povestea acelei lame, o cronică a răbdării care a devenit armă și a invizibilității care a devenit putere. Și pentru voi, care vă adunați acum în fața ecranului, din ce colț al acestei nopți sau al acestei zile urmăriți începutul acestei legende a umilitor și a tăcurului? Spuneți-mi, vă rog, orașul și ceasul de unde vă regăsiți în această istorie, ca să știu că nu sunt singurul păzitor al amintirii. În inima umedă și grea a unui misișeiep ce părea să sufle aerul ca un furnal stins, plantația din apropierea Memphisului din anul 1855 întindea o umbră lungă și bolnavă asupra a tot ce atingea. Zorile nu se răsăreau, ci se târau, ca o boală, peste câmpurile de bumbac, iar roa de pe frunze era rece și lipicioasă, ca sudoarea morții. Aici, între zidurile unei case mari, albe și oarbe, și barecele mizerabile unde zăcea lumea proprietății, trăia Elspeth, sau ceea ce rămăsese din ea. Nu era decât un schelet subțire, întins cu o piele arsă de soare și cicatrizată, un esafodlu care părea că se va prăbuși la prima adiere. Ochii erau niște găuri adânci, în care scânteia ocazional o sclipire de o conștiință ascunsă, un lucru care trăia încă pe din afară, departe, unde nimeni nu putea ajunge. Stăpânul ei, bărbatul numit Alistair Fink, un om la renume, cu un râs care suna ca un drugă de lemn lovind un car mort, o considera cel mai valoros obiect din posesia lui. Nu pentru muncă, căci abia mai putea ține o cârpă, ci pentru lecția pe care o dădea în fiecare seară, cu o plăcere meticuloasă, în fața celorlalți. Le arăta puterea absolută. Le demonstra că pot să sfărâmi un suflet atât de mult, încât acesta devine transparent, invizibil, o amintire a durerii care nici măcar nu mai poate striga. Trecuseră aproape 20 de ani de zile în care soarele și biciul o modelaseră în acest spectru. Nimeni, de la supraveghetorul cu fața de piatră până la cea mai înfricoșată mamă din Barăci, nu se temea de Elspeth. O vedeau ca pe o parte a peisajului, un stâlp de tortură uman care doar există, un avertisment mut. Săraca suliță șoptea uneori, cu o milă care se topise în obișnuință. N-are nici rușine, nici putere de amor, și Elspeth îi auzea, nu cu mânie, ci cu o înțelegere rece, ca un cuțit ascuns în apă. Înțelegea că invizibilitatea ei era o armură mai puternică decât orice bătă. Stăpânul Fink, în orgoliul lui orb, nu bănuia că în fiecare noapte, când o lăsa să se tărască în colțul ei de umedă și paie, elibera în lume nu doar o ființă zdrobită, ci o inteligență care învățase să citească fremătul nopții ca pe o carte, să simtă mirosul fricii din respirația lui, să numere bătaia neregulată a inimii lui pline de coniac și cruzime. Era un dans al morții, unul pe care el îl credea câștigat de mult, dar ea îl dansa cu o răbdare de păianjen, așteptând să-i slăbească firul potrivit.
Într-o noapte, aerul s-a făcut mai greu decât de obicei, parfumat cu mirosul dulceav și rău al florilor de câmp putrezite. Stăpânul Fink se întorsese mai devreme din oraș, cu o criză de furie rece. Îl auziseră toți urlând, iar bătaia care a urmat fusese un spectacol mai sângeros, mai metodic. Elspeth primise fiecare lovitură cu un geamăt pe jumătate înăbușit, un sunet care nu mai era omenesc, ci mai degrabă scârțiitul unei uivezi. Când a fost lăsată, un hârjon de sânge și sudoare, în întunericul ei, trupul îi ardea ca un cărbune, dar mintea era limpede, rece, ca o oglindă întunecată. Știa că ceva se sfârșea. În casa mare, stăpânul bău mai mult decât de obicei, râgând dispreț în beznă, până când liniștea căderii lui groaie în pat s-a răspândit ca un miros. Și atunci, Elspeth a ieșit din umbră. Nu se târ, ci se mișca cu o grație spectrală, un os care aluneca pe podele, invizibil ochilor și urechilor casei. Nu avea nevoie de cuțit sau de o travă. Avea ceea ce învățase în cele 17 ani de suferință, cunoștința intimă a trupului său, a fricilor lui, a respirației lui. Ce s-a întâmplat în acea cameră rămâne un mister, un gol în istorie. Poate i-a șoptit ceva în somn, un cuvânt care i-a oprit inima de frică. Poate i-a așezat o mână ușoară, ca o aripă de liliac, peste față, învăluită în o amintire atât de cumplită, încât creierul li s-a oprit din funcție. Nu a fost zgomot, nu a fost luptă, doar o liniște care a pătruns în tot, mai profundă decât orice beznă. Dimineața, soarele s-a ivit, la fel de lipsit de milă. Casa era încă tăcută, până când un servitor, bătrânul Jeremia, și-a făcut curaj să intre să-l trezească. L-a găsit pe stăpânul Fink întins în pat, ochii deschiși, holbându-se la tavan cu o expresie de o surprindere absolută, înghețată pentru eternitate. Nu era nici o urmă de violență, nici un semn de luptă, doar un bărbat puternic, sănătos, pe care moartea îl vizitase ca pe un hoț ce fură ce e deja pierdut. Doctorul a vorbit de o oprire a inimii, poate de un vis prea intens. Nimeni, absolut nimeni, nu și-a îndreptat privirea spre scheletul care stătea în curte, spălând o oală cu mișcări lente, automate, ochii pierduți în depărtare. Ea era invizibilă. Și în acea invizibilitate, puterea se răsturnase, tăcută, completă. Povestea aceasta, ascunsă în arhivele uitării, este o amintire a celor pe care nu-i vezi până nu e prea târziu. Și pentru voi, care mă ascultați din bezna nopții sau lumina zilei, unde vă aflați acum? Ce umbre trec pe lângă voi, pe care nu le mai observați? Lăsați un semn, un comentariu cu ceasul și locul de unde vegheați, să știu că nu sunt singur în a păzi aceste povești. Zilele care au urmat au fost un val de șapte și bârfe, dar nicio suspiciune adevărată. Înmormântarea lui Fink a fost un spectacol de doliu fals, cu lacrimi comandate și pălării negre, în timp ce Elspeth stătea la margine, o umbră printre umbre, privind lumea din spatele unui văl de oboseală veche de 20 de ani. Oh, cât de ușor ar fi fost să-l omoare cu un cuțit, să-l strivească cu o piatră în somn. Dar asta ar fi fost actul unui om, al cuiva care încă mai luptă, iar ea depășise de mult acest stadiu. Actul ei fusese al negării, al neființei, o lovitură dată din lumea de dincolo de suferință. Supraveghetorii, acum fără stăpân, o priveau cu o indiferență nouă, aproape oarecare. Era doar un alt instrument, unul care își pierduse utilitatea principală. Iar în sufletul ei, ceva se mișcă încet, ca o plantă îngropată adânc care în cele din urmă simte căldura soarelui. Nu era bucurie, nu era izbândă, era liniștea unui deșert după ce furtuna a trecut. Și totuși, în acea liniște, se auzea un ecou. Ecoul unei puteri care nu mai putea fi neglijată,
pentru că dovedise că cel mai periculos dușman este cel pe care îl poți pri în față și totuși să nu-l vezi. Acest ecou răsună și acum, prin timp, până la voi. Spuneți-mi, ce vă ascunde ochiul în umbra casei voastre? În ce oraș? La ce ceas ascultați povestea Elspeth? Scrieți mai jos, să știm cu toții că am fost prezenți. Liniștea ce se așternuse peste plantație după moartea stăpânului Fink era de o calitate diferită. O pauză grea și insalubră ca un balegă afundat în ape stătute. Nici măcar câinii nu mai lătrau cu aceeași furie, ci mâriau spre întuneric cu o sfială nesigură, simțind că ordinea lumii se schimbase fără să înțelegă cum. În inima acestei liniști, Elspeth îi vedea de treabă, mișcările ei lente și economice de fantomă devenind un cadru permanent al peisajului. Dar ceva se mișcă în adâncul ei, un fior pe care îl cunoștea de mult, dar care acum își permite să respire mai liber. Nu era bucurie, Doamne ferește, ci o formă de recunoaștere a unui spațiu interior pe care cruzimea îl măsurase până atunci cu precizie diabolică. Îi aminte cum, cu nu mult în urmă, stăpânul o privea când o lovea, căutând în ochii ei scânteia de sfidare sau măcar de durere care să-i alimenteze poșta. Ea însă îi deduse ceva mult mai prețios, nimicul. Un vid atât de absolut, încât furia lui se pișcă în el ca o scunteie în ocean. Acum, în singurătatea nopții, îi permite să simtă o umbră de ceva care semăna cu liniștea. Și voi, care ascultați povestea asta din bezna unui dormitor sau de pe o bancă dintr-un parc uitat de lume, înțelegeți cum uneori liniștea cea mai profundă vine după ce furtuna a tăcut pentru totdeauna? Spuneți-mi unde vă găsiți în acest moment. Ce oraș vă ascunde privirile, ca să știu că acest fir întunecat al poveștii ajunge la voi. Bătrânul meu, omul care îl găsise pe Fink rece, începu să o studieze pe Elspeth cu o atenție nouă. Ochii lui, obosiți de zeci de veri în lanul de bumbac, zăreau acum un contur diferit în silueta ei zdrențuroasă. Îi părea rău de ea. Da, dar îi era și frică. O frică veche și respectuoasă, ca de forțele naturii pe care nu le poți controla. Îi aminte de nopțile când o auzea tușind, un sunet uscat și șușietor care părea că vine din pământ, și cum, dimineața, era la locul ei, mută și supusă. Acum, tăcerea ei îi părea mai zgomotoasă. Îi trecu prin cap o poveste a bunicii lui, despre spiritele răzbunătoare care locuiesc în trupurile celor mai slavi, păstrându-și puterea pentru un singur act de dreptate cosmică. Ori Elspeth era una dintre ele, ori întinderea asta de pământ blestemată devenise, fără să știe nimeni, scena unui judecată. În inima lui bătrâne, unde supunerea se amesteca cu o înțelepciune amărâtă, simți o scunteie de o speranță crudă. Dacă ea putuse, atunci poate și ei, toți, mai aveau o șansă, nu prin răscoală și sânge, ci prin aceeași răbdare de piatră, prin aceeași invizibilitate care ucide fără zgomot. Gândurile acestea îl frigeau mai mult decât soarele de amiază. Și pentru voi, care vă uitați la ecran acum, simțind poate fiorul acestei întorsături tăcute, de unde urmăriți acest fir al destinului? Lăsați un semn, o vorbă despre ceasul și locul de unde vă conectați. Să știm că amintirile astea nu se pierd în vânt. În casa mare, văduva Fink, o femeie uscată și rece ca o piatră de mormânt, dădea ordin cu o voce ascuțită care tăia aerul. Dar și în ochii ei se citea o neliniște nouă. Soțul ei, un stejar aparent nevărat, murise fără cauză, lăsând în urmă doar un mister și o frică care se infiltra prin crăpăturile casei. Se uita la Elspeth care mătura veranda, cu mișcări atât de lente încât părea că timpul încetine în jurul ei. Ore bărbatul ei o trăvise ceva mai mult decât trupurile sclavilor. Ore îi mâncase propria lor ură, condensată într-un ceas de răzbunare. Îi veni să strige la ea, să o alunge din raza vizuală,
Dar ce rost avea? Era doar o sclavă bătrână și bolnavă, un lucru care nu contă. Și totuși, simțea că acest lucru era singurul martor adevărat al nopții aceleia. Invizibilitatea Elspethii devenise o prezență copleșitoare, un reproș mut la care nici măcar moartea nu găsise un răspuns. Iar noaptea, când luna aruncă o lumină bolnavă peste câmpuri, întregul domeniu părea așteptat, cu respirația tăiată, parcă ar fi știut că echilibrul puterii se schimbase pentru totdeauna, nu printr-un tunet, ci printr-o tăcere. Luna, un glob palid și bolnevicios, se înălța deasupra câmpurilor de bumbac, turnând o lumină de spital peste pământul obosit. În această lumină rece, umbrele căpătau o viață proprie, lungindu-se ca niște degete subțiri spre casa mare. Elspeth stătea în pragul barcii, cu sparele rezemat de lemnul putrezit, și privea cum întregul domeniu părea a suge noaptea în sine, să o digere cu o lentoare grea. Aerul mirosea a umezeală veche și a florile de tei care începeau să putrezească pe ramuri, un miros dulceav și păcătos, ca al unui zahăr stricat. În pieptul ei, unde odată bătuse o durere atât de acută încât o simțise ca pe o ființă separată, acum exista doar un gol, un vas spălat curat de suferința care îl umpluse până la reșus. Nu era ușurare, ci absență. Știa că moartea stăpânului nu schimbase cu adevărat nimic pentru ceilalți, pentru lumea de dincolo de gardurile de scunduri. Dar pentru ea, deschisese o crăpătură în realitate, o fisură prin care se filtra o altfel de tăcere. Bătrânul Jeremia Hozăr din depărtare, silueta ei scheletică conturată împotriva luminii lunii. Îi veni în minte o altă amintire, una pe care o îngropase adânc, despre o vrăjitoare din copilărie, o femeie pe care tot satul o ocoleau, dar pe care, în secret, o consultau când boala sau necazul lovea. Acea femeie avea același aer de nesfârșită răbdare, aceeași capacitate de a absorbi privirile oamenilor fără să se clatine. Oare Elspeth posedă același fel de putere? Oare tăcerea ei era o formă de vrajă, un blestem țesut din suferința altora? Se întoarse spre baraca lui, simțind cum o frică rece îi se strecoară pe șira spinării. Era mai înfricoșător decât biciul supraveghetorului. Această idee că cea mai neînsemnată dintre ei deținuse întotdeauna cheia unei răzbunări atât de complete, încât nici măcar nu putea fi numită astfel. Și pentru voi, care ascultați această poveste adânc în noapte, poate întinse pe un canapeu sau ascunși în bezna unei camere de hotel, nu vă străbate și pe voi un fior când vă gândiți la puterea celor pe care îi ignorați? Spuneți-mi de unde mă ascultați acum, ce oraș vă adăpostește, să știu că acest ecou al tăcerii ajunge la voi. În casa mare, văduva fiind nu putea să doarmă. Tăcerea din dormitor era asurzitoare, întreruptă doar de bătaia propriei inimi, care îi se părea acum un toacă neregulat și alarmant. Se ridică și se duse la fereastră, trăgând cu degetele tremurând de perdeaua grea de catifea. Privind în jos, spre curte, o zăr pe Elspeth. Stătea nemișcată, privind spre casă. Nu era o privire de sfidare, nici una de ură. Era o privire goală, profundă, ca a cuiva care privește un peisaj pe care l-a văzut de 1000 de ori și care, în sfârșit, i-a dezvăluit toate secretele. O frică primară, animalică, se înfiripă în văduvă. Simți cum un fior de gheață îi străbate măduva. Ce știa această ființă? Ce oare văzuse cu ochii ei cei mari și lianiți în noaptea când soțul ei murise? Ideea că moartea lui ar fi putut fi altceva decât un accident al naturii, că ar fi putut fi rodul unei voințe, era atât de străină, încât aproape o îmbolnăvi. Se dădu înapoi de la fereastră, înghițind în sec. Lumea ei, ordonată și crudă, se crapase, iar prin crăpătură se ivea o realitate mult mai înfricoșătoare, că sclavia nu era doar despre stăpânirea corpurilor,
ci și despre o luptă mută a sufletelor, pe care ea, cu toată puterea ei, o pierduse cu ani în urmă. Vara se scurgea ca un sirop gros, și pe câmpul se lăsase o toropelă grea, parfumată cu praș și cu mirosul îmbetător al bumbacului copt. Căldura nu mai era doar o stare, ci o prezență fizică, apăsându-le pe umeri oamenilor ca o lesă dogită. În inerția aceasta nerală, mișcările lente ale Elspeth păreau singurele fire care se învârteau într-un ceas stricat. Fiecare muncă pe care o făcea, spălarea vaselor la fântână, măturatul verandei cu o mătură din nuiele, era un act de o precizie spectrală, fără irosirea celei mai mici picături de energie. Ochii celorlalți sclavi o priveau acum cu o curiozitate amestecată cu o temă religioasă. O venerau în tăcere, nu ca pe un idol, ci ca pe un semn. Era dovada că și cei mai zdrobiți dintre ei puteau păstra o scânteie de voință, o fortăreață interioară atât de bine ascunsă, încât nici stăpânii cu toată vigilența lor nu o puteau atinge. În sufletul lor începea să se nască o înțelegere nouă. Puterea nu stă întotdeauna în bie sau în strigăte, ci uneori în capacitatea de a deveni pământ, de a absorbi toate loviturile și de a le transforma în tăcere, într-o rădăcină a răzbunerii. Și voi, care vă aflați poate într-un birou străin sau ascunși în umbra unui parc, simțiți și voi greutatea acestei povești pe umeri? În ce colț al lumii vă găsiți acum? La ce oră ascultați ecoul acestei tăceri vezi? Lăsați un semn, să știm că amintirea ei călătorește dincolo de timp. Bătrânul Ieremias o observase cum, uneori, când credea că nimeni nu o privește, Elspeth se oprea din muncă și ridica privirea spre cer, spre vulturii care se învârteau lent în văzduh. Nu era o privire de rugăciune, ci una de recunoaștere, ca și cum ar fi schimbat o înțelegere cu cerul. Îi aminte de povestea unui sfânt dintr-o carte veche pe care o auzise odată, un om care primise darul să vadă firul destinului oamenilor. Ori ea vedea firul acesta, ori știa cum se va desfășura următoarea bucată din povestea lor colectivă. Într-o după-amiază, când soarele ardea ca un cuptor, o văzu cum se aplecă lângă fântână și cum cu o mișcare atât de rapidă încât îi se păru o iluzie, prinde o broască țestoasă mică care se zbătea să ajungă la apă. O ținu în palmă o clipă, apoi o așeză iar în noroi, lângă marginea apei. Gestul acesta simplu, plin de o milă stranie și distantă, îl zgudui pe Jeremiah mai mult decât orice altceva. În lumea lui, unde supraviețuirea era o luptă crâncenă, mila era un lux mortal. Dar pentru ea, părea să fie o alegere. Această alegere îi spunea că puterea ei nu venise din ură, ci din altceva, ceva mai profund și mai înfricoșător, dintr-o cunoaștere absolută a propriei limite și a limitei celorlalți. Era o putere care nu se putea moșteni, nu se putea câștiga, ci doar câștigată prin anihilarea de sine. Și pentru voi, care vă uitați la ecran, străduindu-vă să înțelegeți mecanismul acestei răbdări cumplite, nu vă întrebați și voi ce fel de putere se ascunde în cei mai tăcuți dintre cei din jurul vostru? De pe ce stradă? Din ce oraș urmăriți această lecție de anatomie a sufletului? Scrieți mai jos, să știm că invizibilitatea are și ea martor. În casa mare, tăcerea devenise un al treilea locuitor, unul care pășea ușor pe scări și care răsuna în ode goale. Văduva fiindcă își petrecea zilele în bibliotecă, privind tencurile de cărți legate în piele care păreau acum niște morminte pentru idei moarte. Simțea cum plantația, întregul ei univers, începea să se destrame la margini. Fără cruzimea soțului ei care să țină totul strâns în pumn, lucrurile căpătau o lobărțare periculoasă. Și în centrul acestei destrămări stătea Elspeth, acea ființă pe care o cumpărase ca pe un obiect și care se dovedise a fi un parazit ce i-a mâncat miezul casei. Îi dădea seama, cu o claritate care o făcea să se simtă bolnavă, că încercarea de a distruge complet pe cineva este o iluzie.
Poți să-i zdrobești trupul, să-i înăbuși speranțele, dar nu poți distruge esența aceea care, la urma urmei, este singura care poate alege să nu se mai lupte, să devină atât de pasivă încât să se transforme într-o armă. Într-o seară, văzu cum o pălărie veche a soțului ei, pe care o aruncase la gunoi, era luată de vânt și rostogolită peste curte, până se opri lângă picioarele Elspeth. Aceasta se aplecă, o ridică, o șterse cu grijă de praf și o așeză pe un par, ca pe un trofeu. Nu era un gest de biruință, ci unul de îngropare. Văduva închise oblonul, simțind că a învățat lecția prea târziu, că cel mai mare pericol nu vine niciodată din ceea ce te confrunti, ci din ceea ce ai învățat să ignori. Toamna veni pe nesimțite, aducând cu sine o răcoare țepoasă care părea să curgă din cerul de plumb. Frânzele se rupseră de ramuri cu un foșnet ciușietor, acoperind pământul cu un covor umed și putred. În această împăienjenire a anotimpului, Elspeth părea să se contopească și mai mult cu peisajul, devenind o umbră printre umbre, un fir de praf în vântul ce bătea din ce în ce mai rece. Dar în ochii celor care o priveau cu atenție, se putea zăra acum o schimbare subtilă. Nu era o însănătoșire, căci trupul îi rămăsese un schelet viu, ci o profundă liniște interioară care nu mai era cea a resemnării, ci a unei misiuni împlinite. Uneori, când se apleca să adune lemne pentru foc, un fior de satisfacție îi trecea pe sub piele, un sentiment atât de străin și de efemer încât aproape că nu-l putea recunoaște. Era ca un bob de grâu aruncat în pământ mult prea adânc, care în cele din urmă dăduse o răsadire otrăvită și tăcută. Și pentru voi, care ascultați această cronică a unei răzbunări fără sânge, poate de pe un scaun dintr-o cafenea îndepărtată sau din confortul unei case unde siguranța e un lucru sigur, nu vă întrebați ce fel de semințe aruncați voi în lume? În ce oraș, la ce ceas al zilei sau al nopții, vă regăsiți în această poveste? Lăsați un semn, un comentariu cu locul și vremea de unde urmăriți, să știu că firul acesta întunecat al istoriei nu s-a rupt. Bătrânul Jeremiav o surprinse într-o dimineață cum stătea lângă gardul de la marginea livezii, privind spre pădurea de dincolo de hotar. În mâna ei uscată ținea un fir de iarbă uscată pe care îl răsucea încet între degete. Când bătrânul se apropie, ea nu se întoarse, dar știa că este acolo. Se spune că dincolo de acele copaci e altă lume, șopti el, cu glasul răgușit de vreme și de teamă. Elspeth nu răspunse imediat. Privirea ei se pierdu în depărtare, unde contururile copacilor se topesc în ceață. Lumea e peste tot, bătrâne Jeremia, spuse ea în sfârșit, cu o voce atât de slabă încât abia se auzea, dar care părea să vină din centrul pământului. Uneori e în bătaia biciului, alteori în tăcerea de după, cuvintele acestea, rostite cu o simplitate cumplită, îl fulgerară pe bătrân. Înțelese atunci că Elspeth nu plănuia să fugă, să caute libertatea dincolo de pădure. Libertatea pe care o căuta, o găsise deja înăuntrul ei, în acel spațiu interior pe care niciun stăpân nu l-ar fi putut atinge vreodată. Era o închisoare pe care și-o transformase în cetate, iar acum, după ce îi săvârșise actul de justiție silențioasă, zidurile acelei cetăți deveniseră transparente, lăsând-o să privească lumea cu o detașare de zeiță obosită. Acest sentiment de eliberare printre zăvoane este ceva ce poate răsuna și în sufletul vostru, ascultător de dincolo de ecran. Spuneți-mi, de unde, din ce colț al țării sau al lumii, simțiți povara sau ușurarea acestor cuvinte? Văduva fiindcă începu să se prăpădească, nu din cauza vreunei buni vizibile, ci din cauza unei roade lentoare care îi mânca din interior. Casa îi părea acum imensă și goală, plină de ecouri ale unui trecut pe care începea să-l blesteme. Îi dădea seama că sistemul pe care îl construiseră ea și soțul ei era ca un zid de piatră uscată. Fără mortar părea solid,
dar la cea mai mică zgâlăgitură din interior putea să se prăbușească. Și Elspeth era același vră. Nu o mai putea opri fără să simtă un jund de oroare amestecată cu o stranie părere de vinovăție. Într-o zi, văzând-o pe Elspeth aplecată asupra unei roabe de frunze moarte, a avut o revelație care o cutremură. Această femeie pe care o trataseră ca pe un animal posedă o umanitate mai trainică decât a lor. Pentru că ea știa cum să suporte, iar ei știau doar cum să inflicteze. Și în lumea asta, suferința era o monedă mult mai durabilă decât cruzimea. Se retrase din fereastră, simțind cum întreaga ei existență se năruie într-o prăpastie de înțelegeri întârziate. Și pentru voi, care ați urmărit această transformare tăcută de la început, nu vă întrebați și voi despre zidurile pe care le ridicați în jurul vostru? Sunt ele construite din piatră și mortar, sau din ignoranță și indiferență? Scrieți-mi, vă rog, de unde și? Când ascultați aceste reflecții, să știu că am trăit împreună aceste clipe de adevăr. Iarna se lăsase peste plantație cu o tăcere de piatră, onăbușind orice sunet sub o pătură groasă de zăpadă care scârția amar sub tălți. Lumea părea sterilizată, albă și curată în aparență, dar sub stratul imaculat se odihneau vechile răni ale pământului. Elspeth îi vedea de treburi cu aceeași economie de mișcare, respirația ei scoțând mici norișori de abur care se disperau imediat în frigul tăios. În acest peisaj înghețat, silueta ei negră și firavnă părea singurul punct de realitate într-o lume iluzorie. Dar ceva se schimbase în aerul pe care îl respirau toți. Frica care plutea acum nu mai era aceea față de biciul supraveghetorului sau față de stăpânii din casa mare, ci una mai veche și mai profundă, frica de necunoscut, de forțele pe care nu le poți controla sau înțelege. Oamenii o ocoleau pe Elspeth cu o respectuoasă teamă, ca pe un sanctuar înrupat al unei justițe cumplite. Ea simțea acest văzduh schimbat, dar nu-i păsa. Lucrul pe care îl așteptase toată viața se întâmplase deja, iar acum trăia într-un fel de post-viață, un ecou al propriului ei destin. Și pentru voi, care vă uitați la ecranul acesta, străduindu-vă să pătrundeți tainele acestui suflet zdrobit și totuși triumfător, nu vă întrebați și voi ce fel de urme lăsați în zăpada lumii. De unde? Din ce oraș ascuns de bruma iernii sau bântuit de vânt, urmăriți această cronică a răbdării. Lăsați un semn, o vorbă despre ceasul și locul de unde vegheți, să știm că amintirea aceasta nu îngheță și ea. În baraca rece, unde gerul pătea prin scundurile crăpate, bătrânul Jeremias o privia pe Elspeth cum îi îndrepta spatele după ce așeza un butuc subțire în foc. Gestul ei, de o demnitate stranie și sfâșietoare, îi aminti de o poveste pe care o auzise de la un marinar, despre o balenă albă, un leviatan care răzbunase toate crudele din adâncuri fără să scufunde vreodată o corabie, ci doar privind cu ochiul ei gigantic și judecător la suprafață. Elspeth era leviatanul lor, o ființă a cărei răzbunare fusese atât de subtilă, încât nici măcar pământul nu o simțise. Într-o seară, când vântul urla ca un animal rănit în horn, bătrânul se apropie de ea. Oare a durut? Șopti el, ochii lui obosiți căutând un răspuns în ochii ei cei adânci. Elspeth îl prilund, iar în privirea ei se citea nu milă, ci o înțelegere aproape maternă a curiozității lui. Durerea trece, bătrâne Ieremia, răspunse ea, cu glasul ei sec, ca foșnetul frunzelor moarte. Dar liniștea care vine după aceea e ca pământul înghețat. O pot simți subtil, rece și sigură. Pentru totdeauna, cuvintele acestea îl pătrunseră ca o lamă de gheață. Înțelese atunci că ea nu se bucurase de moartea stăpânului, ci o primise ca pe o necesitate naturală, ca iarna care urmează toamnei. Era o justiție dincolo de bucurie sau părere de rău, o restabilire a unui echilibru pe care ei, în orbirea lor, nu-l mai zăreau de mult.
Această lecție de filosofie primită din gura cea mai neașteptată vă este adresată și vouă, ascultătorilor din cealaltă parte a timpului. Spuneți-mi, din ce colț al acestei nopți nesfârșite mă ascultați? Văduva Fink nu mai ieșea din camera ei, închisă cu obloanele trase, trăind dintr-un amur perpetu. Tusea ei, uscată și șișietoare, răsuna prin casa goală ca un ceas al morții. Își petrecea ore întreg privind un portret al soțului ei, încercând să deușească în trăsăturile lui arogante semnele acelei slăbiciuni fatale pe care o bănuse întotdeauna acolo. În mintea ei, ceața se întâțea, amestecând realitatea cu coșmarurile. Îi părea rău. Nu chiar. Îi era frică. Da, o frică animalică și paralizantă. Dar mai mult decât atât, o cuprinsese o imensă oboseală, o epuizare a întregii ei ființe. Sistemul pe care îl întemeiaseră, acest edificiu de sclavie și cruzime, se dovedise a fi construit pe nisipuri mișcătoare. Și nisipul acela era făcut din tăcerea celor ca Elspeth, o tăcere care putea să înghite întreg lume. Într-o clipă de luciditate cruntă, îi dădu seama că nu Elspeth o învinsese, ci propria lor cruzime, care le mâncase din interior, lăsându-i goi și vulnerabili în fața unei simple adevăruri că orice suflet, oricât de zdrobit, păstrează până la urmă dreptul suprem de a alege cum să moară sau, mai teribil, cum să supraviețuiască. Și pentru voi, care ați fost martorii acestui proces lent de autodistrugere, nu vă întrebați și voi asupra sistemelor voastre, asupra zidurilor pe care le ridicați? Scrieți-mi, vă rog, de pe ce stradă, la ce oră a destinului vostru urmăriți această dezvăluire? Să știm că nicio lecție nu este primită în zadă. Primăvara veni ca un hoț, furând zăpada bucată cu bucată și lăsând din urmă o mocirlă cenușie și un pământ umflat de ape de topire. Aerul, încă răcoros, purta acum un miros de putrefacție și reînnoire, un amestec amețitor de moarte și viață. Pe crengile goale, mugurii erau niște cococi mici și străini, promițători și amenințători în aceeași măsură. În această perioadă de trecere, Elspeth părea să capete o prezență și mai stranie. Nu era o înflorire, căci trupul îi rămăsese un os subțire acoperit cu piele, ci o intensificare a esenței ei. Oamenii o vedeau stândore întreg pe o piatră lângă fântână, privind cum apa dinăuntru, întunecată și plină de frunze putrede, își pierde treptat filmul de gheză. Era ca și cum ar fi păzit trezirea unui alt fel de conștiință. Bătrânul Ieremia, trecând pe lângă ea cu un sac cu umăr, simți un fior. I se păru că o aude vorbind, dar nu cu nimeni de pe acest pământ. Cuvintele erau un șopotit prea jos ca să fie înțeles, un monolog adresat întregii planteții, pământului însuși, sau poate zeilor pe care i-a invocat în tăcere de-a lungul anilor. Era o conversație care începuse în noapte când stăpânul nu s-a mai trezit și care continua și acum, fără sfârșit. Și pentru voi, care ascultați această poveste, poate de pe o bancă într-un parc înflorit sau dintr-o cameră cu geamul deschis către un cer străin, nu vă cuprinde și pe voi un sentiment de sacru când vă gândiți la puterea asta tăcută și deznădăjduită? Spuneți-mi, vă rog, de unde și când urmăriți această primăvară a unei ființe zdrobite? Lăsați un semn, un comentariu cu locul și ceasul, să știm că legătura dintre timpuri nu s-a rupt. În casa mare, văduva Fink se stingea ca o lumânare aproape arsă. Tusea ei devenise un lătrat umed și dureros care îi zguduia tot corpul fragil. Doctorii veniți din Memphis dădeau din umeri, vorbeau de friguri reci și de o melancolie profundă ce mănâncă voința de a trăi. Dar ea știa adevărul. Doala ei era una de natură spirituală, o otrăvire lentă cu remușcare și frică. Își petrecea zilele privind prin ferestra încețoșată spre curte, unde Elspeth îi vedea de treabă. Odată, pe neașteptate, privirile li se întâlniră.
Nu a fost un moment de confruntare, ci unul de recunoaștere mută. În ochii văduvei era o întrebare sfâșietoare. De ce? În ochii Elspeth nu era niciun răspuns, ci doar o acceptare profundă a întrebării în sine, ca și cum ar fi spus, pentru că așa a trebuit să fie. Această schimb de priviri, mai elocvent decât orice discurs, o frânge pe văduvă definitiv. Închise ochii și se lăsă pe spătarul scaunului, resemnată în fața unei judecăți pe care o simțise de mult, dar pe care o negase cu încăpățânare. Înțelegea acum că există o lege a echilibrului în univers, pe care cruzimea o poate încălca doar pentru un timp. Și când această lege lovește, o face nu cu strigăte, ci cu o tăcere atât de vastă, încât poate înghiți și cea mai mândră viață. Această tăcere vă urmărește și pe voi, ascultători de dincolo de vreme. De pe ce alee, din ce oraș ascuns de zor sau amurus, o auziți? Pe plantație. Viața îi relua cursul său aparent obișnuit, dar un curent subteran schimbase direcția. Supraveghetorii dădeau ordine cu o autoritate șuvrădă, iar sclavii le ascultau cu o docilitate care părea acum alesă, nu impusă. Povestea nopții în care stăpânul Fink n-a mai deschis ochii circula în șapte, transformându-se într-o legendă. Unii spuneau că un spirit al pământurilor îl luase ca plată pentru sângele vărsat. Alții, mai aproape de adevăr, șopteau că uneori, când suferința depășește cu mulțime, ea însă și devine o armă ascuțită care poate să taie firul vieții fără să facă zgomot. Elspeth, în centrul acestei legende, rămânea impasibilă. Fiecare sâmbure de porumb pe care îl planta, fiecare găleată cu apă pe care o ridica, era acum un act de reafirmare a prezenței ei, nu ca sclavă, ci ca o parte permanentă și de nedespărțit a acestui pământ. Era rădăcina care supraviețuise incendiului și care acum trăia din cenușa lui. Și pentru voi, care ați urmărit această transformare până la capăt, nu vă rămâne în suflet o întrebare despre propriile voastre rădăcini și focuri? Scrieți-mi, vă rog, de unde, la ce oră a zilei voastre vă regăsiți în această istorie. Spuneți-mi orașul, spuneți-mi ceasul, ca să știu că am tras împreună firul acestei întunecate și elocvente tăceri. Vara cea mare se întoarse, aducând cu sine o caniculă care părea să fi uitat de milă. Soarele bătea neîndurător peste câmpurile de bumbac, iar aerul, greu și stătut, mirosea a pământ ars și sudoare veche. În inima acestui cuptor, viața părea să fi intrat într-o stare de letargie profundă. Păsările și încetiseră cântecul, iar lumea se mișca doar în arșița care unduia deasupra pământului. Elspeth, însă, părea neatinsă de asprimea elementului. Stătea plecată asupra unui rând de plante tinere, degetele ei scheletice săpând un șanț în pământul crăpat cu o precizie de meșter. Mișcările erau aceleași, lente și economice, dar acum purtau în ele o amprentă diferită, o autoritate tăcută care nu mai era cea a sclaviei, ci a unui drept câștigat prin suferință. Nimeni nu mai poruncea să mișcă în ritmul propriu al durerii și al păcii ei amestecate. Și pentru voi, care vă zbătiți poate și voi într-o caniculă a propriei vieți, ascultând această cronică dintr-un birou cu aer condiționat sau de pe o terasă umbrită, nu vă cuprinde o stranie ușurare când vedeți că și din focul cel mai aprit poate răsări o astfel de liniște. Spuneți-mi, vă rog, din ce colț al acestei veri nesfârșite mă urmăriți? În ce oraș, la ce oră a zilei, vă regăsiți în povestea ei? Bătrânul Jeremiah o găsi într-o după-amiază toridă, stând sub umbra slabă a unui brad bătrân, lângă mica groapă comune unde își îngropau morții. Nu plângea, nu se ruga. Privea pământul negru și afânat, ca și cum ar fi așteptat ceva de la el. Ce mai aștepți, Elspeth?" o întrebă el, cu glasul răgușit de sete și de vreme. Ea își întoarse capul încet, iar în ochii ei adânci, Jeremiah văzu nu răspunsul la întrebarea lui,
ci o altă întrebare, una și mai adâncă. Aștept să văd ce va rosă, șopti ea. Aici, sub pământ, sunt atâtea semințe, unele de bumbac, altele de suferință, altele de liniște. Le-am pus eu unele, alții le-au pus altcineva. Cuvintele ei, simple și înfiorător de profunde, îl cutremurară pe bătrân. Înțelese atunci că Elspeth nu se mai gândea la sine, ci la ciclul întreg al vieții de pe plantație. Era ca un grădinar al destinelor, care știa că unele semințe nu încolțesc decât după ce trec prin foc și pământ, și că unele roade nu sunt pentru cei care le seamănă, ci pentru cei care vin după. Această înțelegere a răbdării care trece dincolo de viața unui singur om vă este destinată și vouă, ascultătorilor de dincolo de vremuri. De pe ce stradă, din ce colț de lume, priviți și voi la grădina voastră de semințe. În casa mare, tăcerea devenise atât de densă, încât părea că poate fi tăiată cu cuțitul. Văduva fiind zăcea în pat, ascultând zgomotul propriului său sfârșit care se apropia cu pași neîntârziați. În agonia ei, îi trecea prin minte tot felul de imagini, chipul soțului ei, încremenit în surprindere, chipul Elspeth, impasibil, și chipurile sclavilor pe care îi chinuise. Toate se amestecau într-un coșmar din care nu se mai putea trezi. Într-o clipă de luciditate, înainte ca întunericul să o înghite definitiv, îi dădu seama de adevărul suprem că în lupta dintre cruzime și răbdare, cea din urmă câștigă întotdeauna. Nu pentru că este mai puternică, ci pentru că este mai trainică. Cruzimea se consumă pe sine, se sfâșie și moare, lăsând din urmă doar un gol. Răbdarea, însă, trăiește. Se transmite ca o mostenire de la un om la altul, de la o generație la alta, până când, în cele din urmă, devine pământul însuși. Și nimeni nu poate învinge pământul. Acest ecou al unei înțelepciuni cumpărate cu prețul unei vieți întregi va ajunge și vouă. Spuneți-mi, din ce oraș, la ce oră a destinului, primiți acest mesaj? Lăsați un semn, să știm că sămânța aceasta nu a fost aruncată în van. Toamna aceasta nu veni ca un hoț, ci ca un moștenitor sigur, aducând cu sine o răceală care părea să curețe pământul de febra verii. Frânzele cădeau în tăcere, așternând un covor roșu și auriu peste mormintele neînchipuite de sub picioare. În această răcorime liniștită, Elspeth părea să se fi contopit și mai mult cu esența locului, devenind un stâlp de tăcere în fața căruia treceau anotimpurile. Mișcările erau aceleași, dar acum purtau o amprentă de sfârșit, ca și cum fiecare sâmbure pe care îl pune în pământ, fiecare frunză pe care o mătură, era un cuvânt de rămas bun binecuvântat. Nimeni nu mai șopte despre ea ca despre o sclavă, ci ca despre un fir de iarbă veșnic care rămâne verde și după ce toate florile s-au ofilit. Și pentru voi, care vă uitați la ecranul acesta, poate dintr-un autobuz buciumat sau de pe o bancă dintr-un parc pustiu, nu vă cuprinde o melancolie dulce-amară când priviți această încheiere a unui ciclu? Spuneți-mi, vă rog, de unde și când urmăriți această toamnă a Elspeth? În ce oraș, la ce ceas al reflexiei, vă regăsiți în povestea ei? Bătrânul Ieremia o găsi într-o dimineață cu ceață, stând lângă fântâna din curte și privind cum aburii se ridică deasupra apei negre. În mâna ei ținea o piatră mică și netedă, pe care o întorcea încet între degete. Gata cu semănatul, Elspeth? O întrebă el, cu un respect ce suna ca o rugăciune. Ea nu răspunse imediat. Aruncă piatra în fântână și cei doi urmăriră cum cercul de apă se lărgește, înghițind urma căderii. Totul e semănat, bătrâne Jeremia, spuse ea în sfârșit, cu vocea ei șuierată. Acum e vremea să aștepți. Unele semințe încolțesc peste o iarnă, altele au nevoie de 10. Altele nu mai încolțesc deloc, dar pământul tot le ține.
Minte, cuvintele ei, simple și înfiorător de profunde, îl pătrunseră până la os. Înțelese atunci că povestea Elspeth nu se sfârșea cu ea, ci se transformă în amintire, în legendă, într-o sămânță de adevăr care va dormi în pământul conștiinței celorlalți, așteptând momentul ei să încolțească. Era o moarte care era, de fapt, cea mai adevărată formă de viață. Această transformare din carne în legendă vă este destinată și vouă, ascultătorilor de dincolo de timp. De pe ce stradă, din ce colț de lume, priviți și voi la semințele pe care le-ați aruncat? În casa goală, unde bătaia vântului prin crăpături era singurul sunet, ultima urmă a văduvei Fink se ștersese ca un zbor de pasăre pe cerul senin. Plantația, acum condusă de un administrator îndepărtat și indiferent, își pierduse din ce în ce mai mult din farmecul ei de iad bine organizat. Ordinea se destrama la margini, iar oamenii își făceau treaba cu o docilitate care părea acum alesă, nu impusă. Povestea Elspeth și a stăpânului care n-a mai deschis ochii circulă acum nu ca o șoaptă, ci ca un adevăr primar, ca legea gravitației. Oamenii o priveau pe bătrâna sclavă cum se mișcă prin curte și își aminteau că există o justiție dincolo de cea a oamenilor, una care nu are nevoie de cuțite sau o travă, ci doar de timp și de tăcere. Și în această tăcere, Elspeth își trăia zilele, nu ca un triumfător, ci ca un martor. Fiecare arsură de pe pielea ei, fiecare os care îi se vedea sub piele, era o carte deschisă pe care o putea citi oricine îndrăznea. Era dovada că, în cele din urmă, nicio cruzime nu este de ajuns pentru a stinge cu totul o viață și că, uneori, cea mai mare putere este să supraviețuiești nu pentru a te răzbuna, ci pentru a deveni o amintire vie a faptului că orice suferință are un sfârșit, iar orice tiranie este, în cele din urmă, doar un vis urât care se sfârșește în zor. Și pentru voi, care ați urmărit această cronică până la capăt, nu vă rămâne în suflet întrebarea ce sămânță veți lăsa voi în urmă. Scrieți-mi, vă rog, de unde, la ce oră a zilei voastre, vă cuprinde această reflecție. Spuneți-mi orașul, spuneți-mi ceasul, ca să știu că am împărțit împreună această povară și această ușurare. Și poate, data viitoare când veți auzi un ecou din trecut, vă veți aminti de Elspeth și veți ști că adevărata putere nu strigă niciodată, ci așteaptă. Iarna aceasta nu mai era cea a anilor trecuți, un dușman ce venea să înghețe și să doboare, ci un giulgiu alb și pașnic așternut peste o istorie terminată. Zăpada cădea dreaptă și liniștită, acoperind pământul, gardurile și acoperișurile într-o singură mantie de uitare. În inima acestei liniști, Elspeth părea să fi găsit în sfârșit acel punct de repaius pe care viața îl tăgăduise atâta vreme. Mișcările ei erau și mai lente, aproape ceremoniale, de parcă fiecare gest era o rugăciune mută adusă unui zeu pe care numai el cunoștea. Nu mai era invizibilă, ci transparentă, ca un geam spălat de ploaie prin care se zărește un cer fără de stele. Oamenii o salutau cu o plecăciune ușoară a capului, nu din temă, ci dintr-un respect aproape religios. Ea era ultima legătură vie cu o lume care se sfârșise, o relicvă a unei epoci de o cruzime atât de absolută, încât devenise abstractă. Și pentru voi, care vă uitați la ecranul acesta, poate din căldura unei case străine sau din singurătatea unui tren care trece prin noapte, nu vă cuprinde o părere de liniște cunoscută, aproape familială, când o vedeți pe această bătrână care a învățat să trăiască cu fantomele ei. Spuneți-mi, vă rog, din ce colț al iernii acesteia mă urmăriți? În ce oraș, la ce oră a nopții sau a zilei, vă regăsiți în liniștea ei? Bătrânul Ieremiaf o găsi într-o după-amiază de duminică, stând pe un scaun de lângă vatră, privind geraticul care mușca duștenii. Nu mai vorbeau prea mult. Cei doi, cuvintele își pierduseră rostul între ei. În schimb,
Tăcerea lor era plină, un lăcustier care cuprinde toate suferințele și toate înțelegerile. El îi dădu o cană cu ceai cald, iar ea îi zâmbs, un zâmbet care nu ajungea până la os, dar care spunea tot ce trebuia spus. În acel zâmbet, Jeremia citi o istorie întreagă, nu doar a ei, ci a tuturor celor care suferiseră acolo, a tuturor celor care muriseră și a tuturor celor care, cumva, supraviețuiseră. Înțelese atunci că Elspeth nu mai era doar o persoană, ci devenise un simbol, o piatră de hotare în câmpia memoriei colective. Și că atunci când ea va pleca, o parte din acea memorie se va duce cu ea, dar o altă parte va rămâne acolo, în pământ, în aer, în tăcerea care va urma. Această transformare din ființă în simbol vă este destinată și vouă, ascultătorilor de dincolo de vremuri. De pe ce stradă, din ce colț de lume, priviți și voi la simbolurile voastre. În sătucul de lângă plantație, unde lumina era totdeauna mai palidă și umbrele mai lungi, povestea Elspeth circula deja sub formă de cântec. Copiii care nici nu se născuseră când stăpânul Fing murise, știau versurile care vorbeau despre femeia care a învins prin tăcere. Cântecul era unul simplu, cu o melodie monotonă și tristă, dar cuvintele spuneau adevărul într-un fel pe care nicio cronică nu l-ar fi putut prinde. Vorbeau despre cum uneori puterea nu strigă, ci așteaptă, despre cum cei mai slabi sunt, de fapt, cei mai trainici, pentru că ei învață să trăiască cu durerea și să o transforme în ceva altceva, ceva care rămâne după ei. Elspeth, așezată în pragul barăciei, îi auzea uneori cântând, și un fior de recunoaștere îi trecea prin trup. Nu era mândrie, ci o confirmare. Îi dădea seama că viața ei nu mai îi aparține doar ei, ci devenise o poveste pe care oamenii o spuneau unii altora pentru a-și aminti cine sunt și de unde vin. Și în această amintire, ea trăia deja o a doua viață, una care nu mai putea fi rănită sau umilită. Această viață de dincolo de viață vă este destinată și vouă. Spuneți-mi, din ce oraș, la ce oră a destinului, primiți acest ecou? Lăsați un semn, să știm că povestea nu se termină aici, ci doar se transformă. Și poate, data viitoare când auziți un cântec vechi sau simțiți o tăcere profundă, vă veți aminti de ea și veți ști că adevărata biruință nu este să doborâți pe cineva, ci să devii o parte a pământului pe care nimeni nu o mai poate smulge. Primăvara care urmă fu cea mai liniștită pe care o cunoscuse vreodată plantația. Pământul, învățat parcă de suferință, începu să încolțească cu o tăcere plină de sfințenie, iar mugurii pe care îi scoteau copaci păreau mai mici, mai smeriți. Elspeth putea sta toată dimineața pe o piatră caldă de soare, cu ochii închiși și cu fața întoarsă spre cer, respirând aerul care mirosea a pământ put și a iarbă tânără. Trupul ei era acum doar o amintire a durerii, un vas aproape gol din care se scurseseră toate lacrimile și toată mânia. În schimb, sufletul ei era limpede și liniștit ca o apă adâncă. Îi dădea seama că se apropie sfârșitul, nu cu frică, ci cu o curiozitate liniștită, ca și cum s-ar fi pregătit pentru o călătorie lungă și liniștitoare. Și pentru voi, care vă uitați la ecranul acesta, poate dintr-un loc plin de viață și de gălăgie sau dintr-un colț liniștit al casei, nu vă trezește și în voi o dorință de această liniște sfârșită? Spuneți-mi, vă rog, de unde și când urmăriți acest sfârșit de drum? În ce oraș, la ce oră a zilei, vă regăsiți în liniștea ei? Bătrânul Jeremia venea în fiecare seară să stea de vorbă cu ea, dar adesea nu spuneau nimic. Stăteau amândoi pe lângă vatră, privind flăcările care jucau pe bușteni, și în tăcerea aceea se auzea totul, amintirea bătăilor, durerea foametei, frica care îi strângea inima, dar și puterea care le ținuse inima bătând. Într-o seară, Elspeth îi întoarse capul spre el și zâmbă, un zâmbet care părea să vină din altă lume.
"N-o să mai țin mult, bătrâne Jeremia, șoptia. Pământul mă cheamă." Bătrânul nu spuse nimic, doar îi luă mâna în mâinile lui și o strânsă ușor. Înțelegea că ea nu murise, ci își împlinise misiunea, că răzbunarea ei tăcută nu fusese doar pentru ea, ci pentru toți cei care suferiseră acolo, și că acum putea să plece în pace, lăsând în urmă o lecție pe care nimeni nu mai uita, că uneori cel mai puternic lucru pe care îl poți face este să supraviețuiești, să devii piatră, să aștepți. Această înțelegere a misiunii împlinite vă este destinată și vouă, ascultătorilor de dincolo de timp. De pe ce stradă, din ce colț de lume, priviți și voi la misiunea voastră. Ziua în care Elspeth nu s-a mai trezit fu una ca oricare alta. Soarele răsări deasupra câmpurilor, roa scunteia pe iarbă și lumea ei văzut de treabă. Dar ceva era altfel. O tăcere mai adâncă, o pace mai mare, o găsire în baraca ei, zăcând pe parul de scundur, cu fața liniștită și cu un zâmbet ușor pe buze. Părea mai tânără, ca și cum toate suferințele ar fi fost în cele din urmă șterse. Nici un strigăt, nici o bătaie, nici o durere, doar o tăcere care spunea totul. Îi făcură o înmormântare simplă, lângă gardul de la marginea livezii, acolo unde ea obișnuia să stea și să privească pădurea. Și-au pus nici o cruce, nici o piatră, doar au lăsat pământul să se astâmpere. Și în curând, iarba acoperi locul, făcându-le să arate ca orice alt colț al câmpului. Dar oamenii știau că acolo zace ea, cea care a învățat plantația că puterea cea mai mare nu e în bici, ci în răbdare, că uneori cei mai slabi sunt, de fapt, cei mai puternici, pentru că ei știu să aștepte, și că nicio cruzime nu poate învinge pentru totdeauna o inimă care a învățat să iubească tăcerea. Această tăcere vă urmărește și pe voi. Spuneți-mi, din ce oraș, la ce oră a destinului, o auziți? Lăsați un semn, să... Știm că povestea ei nu s-a sfârșit, ci doar a intrat în pământ, așteptând să încolțească din nou. Și poate, data viitoare când veți simți o tăcere profundă, vă veți aminti de Elspeth și veți ști că adevărata putere nu strigă niciodată, ci doar așteaptă. Soarele verii ce urmă se scufunda într-un cer de un purpuriu adânc, vopsind câmpurile de bumbac în nuanțe de jale și sânge. Era o seară de o frumusețe atât de cutremurătoare, încât părea să pună un capăt definitiv unei istorii prea lungi. Pe plantație, unde umbrele se întindeau ca niște leși negre, bătrânul Ieremia stătea singur lângă mormântul neînsemnat al Elspeth. Pământul de deasupra ei era acum călcat în picioare și acoperit cu o iarbă verde și rezistentă, ca și cum natura însă și încerca să ascundă o adevăr prea greu de digerat. Liniștea de acum era diferită. Nu mai era acea tăcere plină de frică și așteptare, ci una a încheierii, a unui capitol închis pentru totdeauna. Și pentru voi, care vă uitați la ecranul acesta, poate de pe malul unui râu străin sau dintr-o cameră cu pereți goi, nu vă cuprinde o senzație de final, ca ultima notă a unui cântec ves? Spuneți-mi, vă rog, de unde și când urmăriți această ultimă actă a poveștii? În ce oraș, la ce oră a murgului, vă regăsiți în liniștea cea de pe urmă? În sătucul din apropiere, cântecul despre femeia care a învins prin tăcere îi schimbase deja versurile. Acum vorbeau despre cum ea nu murise, ci se transformase în pământ, în vânt, în rădăcina ascunsă a unui copac bătrân. Copiii care îl cântau nu mai știau precis despre cine era vorba, dar știau că era o poveste despre dreptate. Și în acest fel, Elspeth continua să trăiască, nu ca o persoană, ci ca o idee, ca un principiu moral țesut în încheietura comunității. Beitunal Jeremiah, auzindu aia în Iori, Zambia Mar, îi dădea seama că aceasta era, în cele din urmă,
Singura nemurire la care avea dreptul orice om să devie o lecție, o amintire, o bucățică de adevăr care se transmite din gură în gură, până când istoria însă și o absorbe și o face parte din sine. Această transformare din carne și oase în morală vă este destinată și vouă, ascultătorilor de dincolo de timp. De pe ce stradă, din ce colț de lume, priviți și voi la propriile voastre povești și la ce lecții veți lăsa în urmă. Pe locul unde odinioară înflorise casa mare a familiei Fink, crescuseră acum urzici și măcriși. Lăcomia și cruzimea care o zidiseră fuseseră în cele din urmă biruite nu de oaste sau foc, ci de aceeași forță lentă și anonimă pe care Elspeth o înruchipase indiferența timpului. Administrația se schimbase, oamenii veniseră și plecaseră, iar pământul, nepăsător, îi continua viața. Dar în memoria colectivă a locului, ca o străveche strigoaie binefăcătoare, bătea încă inima Elspeth. Ea devenise un blestem și o binecuvântare, o amintire a faptului că există o limită la ceea ce poate fi îndurat și că, atunci când acea limită este atinsă, se poate întâmpla orice. Chiar și ceva atât de simplu și de neexplicabil ca un stăpân puternic care nu se mai trezește într-o dimineață. Această amintire, ca un os îngropat adânc în pământ, va ajunge și vouă. Spuneți-mi, din ce oraș, la ce oră a serii, primiți acest ultim ecou? Lăsați un semn, să știm că am tras împreună firul acestei întunecate și elocvente tăceri până la capăt. Și poate, data viitoare când auziți o poveste veche sau simțiți o nedreptate, vă veți aminti de ea și veți ști că adevărata schimbare nu vine întotdeauna cu zgomot, ci uneori cu liniște de după furtună. Anii se scurgeau acum cu o lentoare de melc, fiecare aducând cu sine mici schimbări care, luate la un loc, sfărâmau vechea ordine bucată cu bucată. Plantația, acel organism viu obișnuit cu sânge și bici, începea să se transforme într-un alt fel de viață, una mai obosită, mai resemnată, parcă știa că epoca ei se apropia de sfârșit. Bătrânul Ieremia, acum și el mai apropiat de pământ decât de cer, petrecea ceasuri întregi pe piatra de lângă mormântul neînsemnat, vorbind cu Elspeth ca și cum ar fi fost acolo. Îi povestea despre lucruri mărunte, despre o rădăcină nouă care încercase să smulgă gardul, despre un vultur care își făcuse cuib în bătrânul grad, despre tăcerea care părea să se fie îndesit, devenind atât de solidă încât o simțea ca pe o prezență fizică. În aceste monologuri fără răspuns, el găsea o alinare pe care nimeni altcineva n-ar fi putut să-i o ofere. Era convins că spiritul Elspeth nu plecase, ci rămăsese acolo, amestecat cu umezeala pământului și cu șoaptea vântului, păzind o justiție pe care nici moarte nu o putuse anula. Și pentru voi, care ascultați această cronică a unui loc blestemat și binecuvântat, poate de pe o terasă însorită sau dintr-un dormitor îngust, nu vă cuprinde o neliniște dulce când vă gândiți la lucrurile care rămân după noi? Spuneți-mi, vă rog, de unde și când urmăriți această prefacere lentă a unui întreg univers? În ce oraș, la ce oră a amurgului, vă regăsiți în această melancolie a schimbării? În comunitate, povestea își pierduse contururile ascuțite ale realității și câștigase aura mitologică a unui fundament. Bătrânii o spuneau tinerilor ca să-i învețe despre răbdare, iar tinerii, cu mințile pline de alte vise, o ascultau cu o respectuoasă nepăsare. Dar sămânța era aruncată. Ideea că unul dintre cei mai neînsemnați dintre ei puruse, într-un fel inexplicabil, să aducă jos un stăpân atotputernic, rămâne ca o scunteie sub cenușa resemnării. Nu era un cal la răscoală, ci o înțelegere profundă că sistemul nu era atotputernic, că avea spărturi invizibile prin care se putea strecura, la nevoie, și o dreptate tăcută. Această înțelegere subtilă, această cunoaștere a vulnerabilității puterii, era moștenirea cea mai de preț pe care Elspeth o lăsase în urmă.
Era o armă invizibilă, una pe care niciun stăpân nu o putea confisca. Și pentru voi, care reflectați la aceste lucruri dintr-o lume atât de diferită, nu vă străbate un fior al posibilității. Gândiți-vă la locul în care mă ascultați acum, la orașul vostru, la ceasul acesta al zilei. Spuneți-mi-le, vă rog, să știu că această moștenire de tăcere și demnitate găsește ecou chiar și în inima vremurilor noastre. Pe locul casei mari, poduricea de urzici și măcriși devenise de nestrăbătut, un monument verde și înțepător al uitării. Piatră cu piatră, lemn cu lemn, orgoliul familiei Fink se risipe în pământ. Și totuși, un singur lucru rezista, amintirea acelei nopți. Nu amintirea faptelor, căci acele rămăseseră și ar fi rămas pentru totdeauna un mister, ci amintirea sentimentului, acelei clipe de cumpănă când ceva se șterșise și altceva începuse. Locul respira cu pieptul Elspeth, iar fiecare primăvară care înverzea pământul de desupra ei părea o confirmare a victoriei ei tăcute. Nu o victorie a bucuriei, ci una a liniștii. A faptului că, în registrul lung și sângeros al istoriei, și cei mai neînsemnați și-au locul lor, iar uneori, acel loc este să schimbe cursul lucrurilor nu prin forță, ci prin simpla și cumplită perseverență a ființei. Acest ecou al unei perseverențe fără glas va ajunge și vouă, peste distanțe și vremuri. De unde îl primiți? De pe ce stradă? La ce oră a gândului vostru? Lăsați un semn, o vorbă, să știu că firul nu s-a rupt, ci doar s-a prelungit până la voi, așteptând să fie țesut mai departe. Și astfel, povestea Elspeth se transformă din amintire în pământ, din suferință în legendă. Plantația aceea, ca și cei care au pășit pe pământul ei, a fost cuprinsă de liniștea finală a uitării, dar ecoul unei singure nopți, când un stăpân puternic nu s-a mai trezit și o sclavă fragilă a rămas să privească zorii, continuă să vibreze prin timp. Ea nu a lăsat în urmă nici mormânt, nici monument, doar o lecție înăbușită în șoapte că uneori, cea mai cumplită răzbunare nu este cea care urlă, ci cea care așteaptă. Că puterea cea mai de temut nu este cea care se afișează în bie și în strigăte, ci cea care rezidă în capacitatea de a absorbi toată urgia lumii și de a o transforma, în tăcere, într-o sentință. Viața Elspeth a fost un testament al celor pe care istoria îi trece cu vederea, o dovadă că nicio tiranie, oricât de absolută ar părea, nu este imună la tăcerea celor pe care îi strivește. Iar acum, când ecoul acestei povești va ajunge și vouă, vă invit să vă amintiți de ea. Și dacă aceste cuvinte v-au atins, vă rog să lăsați un semn, un comentariu cu locul și ora de unde ați urmărit această călătorie, ca să știu că amintirea ei nu doarme singură. Poate data viitoare, când auziți un foșnet în umbră sau simțiți o prezență tăcută, vă veți aminti de Elspeth și veți ști că, uneori, cei mai tăcuți dintre noi poartă în ei schimbarea cea mai profundă. Povestea ei se încheie aici, dar ecoul ei rămâne, așteptând să fie prins de urechile celor care știu să asculte tăcerea.